Radoi și-a luat un talisman norocos la Craiova. Omul trofeu cu 7 titluri în România vrea să facă istorie și cu Craiova. Arlauschi s-a luat de 7 ori titlul în Liga 1 cu Urziceni, FCSB și CFR. Portarul lituanian n-a mai jucat însă de un an după plecarea de la Cluj. Am ales echipa că văd că sunt șanse mari să câștigăm campionatul. Un club mare, cu suporteri. Vreau să rescriu istoria. Adică să câștig campionatul cu 4 echipe diferite. Hagi l-a bătut pe CFR și FCSB și vrea să dea lovitura și la Craiova. Alibek va lipsi, s-a accidentat cu FCSB. Hagi știe de ce n-a prins Craiova Europa. Au o problemă echipele românești în a aduce lupta pe două fronturi, campionat și cupele europene. Dacă nu suntem obișnuiți, e simplu ce suntem obișnuiți. Rapidistele de la handbal au câștigat primul meci din acest sezon și Vâlcea a bătut și a trecut peste CSM în campionat. Rapid a câștigat meciul cu Slatina la 4 goluri. Eliza Buceschi a dat 12 goluri. Este prima victorie din noul sezon pentru campioane. Sărbătoriți victoria asta cu pizza, un suc. Poate așa puțin o masă. Cine dă masa? Domnul antrenor, nu? Da, vedem. O jucătoare de la Rapid s-a accidentat și a început să plângă pe teren. Vâlcea a bătut Dunărea Brăila la 8 goluri și a trecut pe 2 în clasament peste CSM. Portărița de la Vâlcea a făcut faza zilei. CSM București a prezentat noua echipă de volei de fete într-un loc inedit, pe un ponton din Herăstrău. Pe un ponton din Herăstrău au semnat voleibalistele de la CSM noile contracte. Fetele au fost prezentate în același timp cu sportivii de la Iachting. Voleibalistele au fost invitate să facă stand paddle, dar n-au avut curaj. Vedeta echipei este o braziliancă care a venit în România acum 2 ani și a mai jucat la Rapid. Fata s-a îndrăgostit de țara noastră și de mâncarea românească. I don't eat pork, but I like papanașii and mama liga. Mă bucur foarte tare că mă pot reîntoarce din nou la echipa mea. În schimb, o fetiță de doar 7 ani le arăta voleibalistelor cât e de curajoasă. Fetița face parte din lotul de stand paddle al celor de la CSM. Îmi place să vâslesc și e frumos pe apă.